încep cu soarele. Că nu e nimeni lângă tine, par mai lungi cu orele. Știai că unele cuvinte aprind diminețile, dar nu știai că unele infinituri sunt mai lungi ca altele. Cine m-a scris la umbra stelelor, fără să spună adevărul? Acu inima din mine și cui cere ajutorul? Și nu mi-ajunge infinitul, ce dacă l-ai cuprins cu brațele? Nu mi-ajunge, vreau tot timpul. Și vreau și luna, vreau și soarele, unde cad în valuri stele. Mă busești unde mi-am pus toate visele. Și nu mi-ajunge infinitul. Să mai încerc să explic cui am ajuns, că niciodată n-a contat că am plecat. Că stelele nu ca doar se întorc să împlinească visele cui și-a dorit cu adevărat. Și nu mai poți acum să cazi de unul singur, când e suma celor care te-au crezut pe cuvânt. Să mă ierte visele că încă nu dor noaptea, că șterg lacrimi din oglindă de pe fața cui credeam că sunt. Cine m-a scris la umbra stelelor, fără să-mi spună